Bă, pentru că sunteți mulți bețivi care mă urmăriți și mi-ați și cerut un banc cu bețivi, bancul ăsta e pentru voi. Să face să trece că ce era un bețiv. Cam sărac ce-i drept. Și într-o zi trece pe lângă un bar și se oprește la ușa barului în speranța că poate un trecător sau unul din ăștia care intră în bar îi oferă și lui o bere. Se lipește și el de o bere de pleașcă. Trece unul, trec doi, intră vreo cinci în bar, niciunul nu vrea să-i dea o bere bețivului. Se opăra bețivul, se ia și se duce acasă. Și în drumul spre casă, la marginea trotuarului, vede un morman de gunoi. Și lângă mormanul ăla de gunoi era o lampă fermecată. Ia bețivul lampa fermecată și o freacă. Din lampă iese un duh, la care duhul spune când iese. Bă, bețivule, că-l văzuse că-i bețiv, că era așa, ca mine, arăta de 45 și el avea 35, știi? Și îi spune, bă, bețivule, îți îndeplinesc trei dorințe. Spune-mi ce-ți dorești. Stă bețivul să gândește, bă, ce mi-aș dori, ce mi-ar trebui. Și spune bețivul, bă, duhule, vreau o halbă de bere care să nu se golească niciodată. Pac, face duhul dorința, îi apare halba de bere în mână la ăsta, la bețiv, ia bețivul, bea din halba de bere, cum o ia de la gură, cum se umple halba înapoi. Bețivul uimit, ai, ce frumos, asta nu se golește niciodată, știi? Spune la duh, mai ia o gură, iar se umple halba. Și spune duhul, ia zi, bă, bețivule, că mai ai două dorințe, ce-ți mai dorești? Stă bețivul să gândește, bă, ce mi-aș mai dori, ce mi-ar trebui. Zice, bă, duhule, mai dăm două halbe.